Numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Acatistul pentru vindecarea de cancer către icoana Maicii Domnului Pantanasa. Noi credincioși și robii tăi, stând cu mustrare de inimă înaintea icoanei tale cele noi arătate, te cântăm cu laudă, o împărăteasa toate. Trimite de sus vindecarea ta spre robii tăi, care acum aleargă la tine ca să putem să-ți cântăm cu bucurie. Bucură-te, o împărăteasa toate, care vindeci neputințele noastre cu harul tău. Arhanghelul a venit din cer ca să-i spună împărăteseia a toate, bucură-te! Văzându-te pe tine, Doamnă, un trup omenesc cu dumnezească vestire a strigat către ea lucruri ca acestea. Bucură-te, începătoare mântuirii noastre, bucură-te, împlinirea iertărilor noastre de către Creator. Bucură-te că prin tine Dumnezeu a devenit trup, bucură-te că în tine cel nevăzut se arată. Bucură-te ceea ce ai primit mila păcii, bucură-te că în tine s-a țesut haina de carne a cuvântului. Bucură-te slava ridicată dincolo de înțelegerea minții, bucură-te mană cerească prin care inimile sunt chemate la viață, bucură-te stea strălucită de har, bucură-te izvor care izvorăște apa cea vie, bucură-te Maica lui Dumnezeu binecuvântată între femei, bucură-te Fecioară neîntinată care ai născut pe Mântuitorul Lumii, bucură-te împărăteasa toate care vindeci neputințele noastre cu harul tău. Cuvântul cel nenăscut în cap pentru un prunc prin tine, Fecioară, aducând tămăduire tuturor celor care cinstesc nașterea din tine cea nefurată de nuntă cântând Aleluia. Căutând să cunoască ceea ce este necunoscut, a strigat Fecioară către Îngerul cel Vestitor, arată-mi cum eu, Fecioară, fără pată, pot fi Maica celui preanalt. Iar Gavril cu frică i-a răspuns strigând unele ca acestea. Bucură-te cea aleasă de sfatul cel preanalt, bucură-te cea repede auzitoare a celor ce se roagă ție, bucură-te comoară de pacea lui Hristos, bucură-te nădejdea și puterea poporului tău, bucură-te minunată nimicitoare a blestemului cancerului, bucură-te vindecătoare neputințelor, bucură-te apărătoare a lumii, bucură-te izbăvitoare de griji, bucură-te alinătoare a plânsului și a lacrimilor, bucură-te care deschizi porțile mântuirii tuturor. Bucură-te sceptru și puterea celor ce locuiesc în Sfântul Munte, bucură-te toiagul călugărilor și al laicilor, bucură-te împărăteasa toate care vindeci neputințele noastre cu harul tău. Puterea celui preanalt te-a umbrit Fecioară și cel neatins a făcut trup, arătându-te pe tine poiană dulce a celor ce voiesc să culeagă mântuirea atunci când cântă Aleluia. Icoana ta, împărăteasa toate, a fost slăvită, o Maica lui Dumnezeu, atunci când vindecările au prins a curge din chipul tău, tu dai vindecare celor care cântă înaintea ei cu credință, înmulțind cântările astfel. Bucură-te, Maica luminii nestinse, bucură-te, biruința celor care rabdă până la sfârșit, bucură-te, doctor adevărat a celor ce bolesc și sunt în necaz, bucură-te, zid apărător al văduvelor și orfanilor, bucură-te, deschizătoarea ușilor raiului, bucură-te, apărătoarea celor ce trudesc și duc sarcini grele, bucură-te, mijlocitoarea pentru mântuirea credincioșilor, bucură-te, ceea ce te rogi pentru neamul creștinesc, bucură-te, scară cerească prin care ne ridicăm de pe pământ la cer, bucură-te, apă vie care speli păcatele noastre de moarte, bucură-te, melușeaua care păzești inimile celor neprihăniți, bucură-te, văl apărător care adăpostești copiii bisericii, bucură-te, împărăteasa toate care vindeci neputințele noastre cu harul tău. Vrând să dea viață lumii, stăpânul tuturor s-a sălășluit în pântecele tău, fără să știi de bărbat, arătându-te pe tine, Maica credincioșilor, învățându-i să cânte lui Dumnezeu, Aleluia. Slăvite lucruri ne-au înconjurat de la tine, o cetate a lui Dumnezeu, prin vindecările pe care le reverși și primind izvoare răcoritoare de vindecare, îți strigăm cu mulțumire unele ca acestea, o împărăteasa toate. Bucură-te, iarbă vindecătoare care ușurezi suferința, bucură-te, răcoreală care potolești fierbințeala bolii, bucură-te, flacără care arzi blestemul cancerului, bucură-te, cea care ridici din patul durerii pe cei pe care doctorii nu-i mai pot ridica, bucură-te, cea care îți arăți fața ta cea prea curată celor aleși ai tăi, bucură-te, cea care ne scoți din cătușele păcatelor, bucură-te că și prin tine ne-a fost dată scoaterea din moarte, bucură-te că prin tine mulțime de credincioși au fost mântuiți, bucură-te înălțime curată, neatinsă de gândul omenesc, bucură-te adâncime trăită de lume, bucură-te cea care a fost profețită de patriarhii Vechiului Testament, bucură-te călăuzitoarea ierarhilor care se roagă ție,
Bucură-te, împărăteasa toate, care vindești neputințele noastre cu harul tău. Te-a arătat a fi o fecioară, templul cel preacurat al Mântuitorului. De aceea cădem înaintea ta preacurată și cerem să ne faci și pe noi fii al lui Dumnezeu, ca să strigăm către tine, Aleluia! Cetele îngerilor, văzând în mâinile tale pe cel ce a făcut cu mână pe om și cunoscându-te a fi Doamnă și Stăpână, deși singură te-ai numit roaba Domnului preacurată, cu grabă slujesc ție una binecuvântată cu cântări ca acestea. Bucură-te cea pe care Dumnezeu te-a pus mai presus decât oștile cerești. Bucură-te cea care umpli lumea cu vindecări minunate. Bucură-te cea care auzi slava și laudele cerurilor. Bucură-te cea care primești mulțumirile pământului. Bucură-te cea care arzi sămânța putreziciunii din inimile noastre. Bucură-te zeloasă, biruitoare a viclenilor diavol. Bucură-te ceea ce umpli valea acestei vieți cu lacrimi de bucurie. Bucură-te ceea ce prefaci grijile în dulceață cerească. Bucură-te miros de bună mireasmă primit de Dumnezeu. Bucură-te nemăsurată bucuria păcătoșilor care se pocăiesc. Bucură-te armura adevărului împotriva ispitelor. Bucură-te scut de apărare împotriva dușmăniei și a distrugerii. Bucură-te împărăteasa toate, care vindești neputințele noastre cu harul tău. Binevestitorii cuvântului lui Dumnezeu, apostoli ai Mântuitorului, minunat au fost aduși de față, Fecioară, când ai fost ridicată de la pământ la cer, ca să-i poată cânta cu o inimă și cu o gură lui Dumnezeu, Aleluia! Har minunat s-a arătat din icoana ta, împărăteasa a toate, când tânărul cel întunecat de învățături satanice a căzut țeapăn la pământ înaintea ei și slobozit din legăturile întunericului, cu frică și cu bucurie a strigat către tine acestea. Bucură-te, îndreptătoarea vieții păcătoase, bucură-te, mângâierea celor chinuiți, bucură-te, alungătoarea hoardelor de demoni din biserică, bucură-te, risipitoarea norilor întunecați ai păcatului, bucură-te, distrugătoarea capcanelor celor nevăzute, bucură-te, atotputernica biruitoarea vrăjilor satanicești, bucură-te, far care luminezi calea celor rătăciți, bucură-te, nori care aperi pe cei nevinovați de rele, bucură-te, munte care ne hrănești pe noi cu mană cerească, bucură-te, vale acestei vieți care ne saturi cu milința lui Hristos, bucură-te, piatră scumpă a împărăției cerurilor, bucură-te, raza a luminii cele veșnice, bucură-te, împărăteasa toate, care vindești neputințele noastre cu harul tău. Voind să te dai pe tine însuți hrana celor credincioși, te-ai întrupat din Sfânta Fecioară ca primind preacuratul tău trup și Sfântul tău sânge să te cunoaștem pe tine, Dumnezeu cel adevărat. De aceea, minunându-ne de această neatinsă înțelepciune, strigăm către tine, Aleluia! Făcătorul la toate ne-a mai descoperit o taină când împreună cu apostolii săi a mâncat cina cea de taină, iar noi care ne rugăm împărăteisei a toate să ne facă părtași Sfintelor daruri, aducem cântări ca acestea. Bucură-te, dătătoarea pâinii cerești, bucură-te, purtătoarea vieții cele veșnice, bucură-te, potir dintr-un care ne împărtășim cu Hristos, bucură-te, ceea ce ne unești cu suflet și trup cu Hristos, bucură-te, linguriță de aur plină cu tainele cerești, bucură-te, chivot neprețuit în care se află Sfintele daruri, bucură-te, ceea ce ne arăți Sfânta Împărtășanie, bucură-te, masă binecuvântată care ne dai hrana cea sfântă, bucură-te, cea care îi așezi de-a dreapta ta pe cei care se împărtășesc cu cinste. Bucură-te, cea care scoți din iad pe apărătorii Sfintei Liturghii, bucură-te, călăuzitoarea celor morți spre fântâna nemuririi, bucură-te, tare adăpost de pace pentru copiii tăi, bucură-te, împărăteasa toate, care vindești neputințele noastre cu harul tău. Privind la minunata naștere a lui Hristos și părăsind grijile cele lumești, să ne înălțăm inimile, căci pentru aceasta s-a întrupat cel prea înalt, ca să ne tragă la sine pe cei ce-i cântăm, Aleluia! Fiind întotdeauna în sânul Tatălui, cuvântul cel necuprins a făcut trup pe pământ, Dumnezeu cel Mare a slăvit-o pe Fecioara și a căutat spre smerenia Maicii sale, care aude de la noi cuvinte ca acestea. Bucură-te, chivot al necuprinsului Dumnezeu, bucură-te, cea care arăți lumii pe Creatorul cel mai presus de lume, bucură-te, cutremătoare a puterii morții, bucură-te, vindecătoare a rănii lui Adam, bucură-te, veac vindecător al rănilor sufletești, bucură-te, un de lemn sfânt care unge rănile trupești, bucură-te, ușurătoare a durerilor celor care nasc, bucură-te, cea care biruiești iadul,
Bucură-te, cea care tocești boldul morții, bucură-te, nădejdea învierii de obște, bucură-te, cea care aduce adevărată mântuire ortodoxilor, bucură-te, împărăteasa toate, care vindești neputințele noastre cu harul tău. Toate firea cea îngerească și cea omenească s-au uimit de slăvita și neînțeleasa ta întrupare, cuvântul al lui Dumnezeu, luând aminte cu minunare la această taină a smereniei, cu frică și cu tremur, noi cei mulțumitori strigăm către tine, aleluia! Răniți fiind cu multe boli, am primit vindecări peste măsură de la icoana ta, o împărăteasa toate, și prin credință, îmbogățindu-ne cu har, cu glas mare, strigăm către tine. Bucură-te statornică păstrătoarea sănătății pruncilor, bucură-te aducătoare de sănătate celor bolnavi, bucură-te vindecătoarea copiilor bolnavi, bucură-te mama tinerilor în suferință, bucură-te cea care ridici pe cei ce zac pe patul bolii, bucură-te întărirea celor stăpâniți de frica morții, bucură-te cea care iei seamă la plânsul bărbaților, bucură-te cea care ascult suspinul nostru, bucură-te cea care neci durerea pământească în bucurie cerească, bucură-te răbdare cerească în fața furtunilor devastatoare, bucură-te cea care aduci bucurie celor ce plâng, bucură-te ceea ce aduci îmblânzirea relelor pe aripile rugăciunii, bucură-te împărăteasa toate care vindești neputințele noastre cu harul tău. Vrând să mântuiască firea omenească stricată prin păcat, Creatorul tuturor a pogorât peste tine ca roua peste lâna lui Gedeon și te-a făcut rug aprins. Dumnezeu fiind, El s-a făcut om, pentru care pururea cântăm aleluia. Zid apărătorii și fecioarelor prea curată și celor ce se luptă pentru curățire, Dumnezeu s-a sălășluit într-un tine, curățind întreaga fire cugetătoare, eliberându-o de toată întinăciunea pentru care îți cântăm unele ca acestea. Bucură-te cea care vorbești cu cei care caută tăcerea, bucură-te coroana celor care își păstrează neatinsă fecioria, bucură-te începând și sfârșit al desăvârșirii duhovnicești, bucură-te tezaur al revelației divine, bucură-te cunoscătoarea sfatului Sfintei Treimi, bucură-te izvor al mântuirii bărbaților virtuoși, bucură-te înălțime neatinsă de mințile trufașe, bucură-te adăpost deschis pentru inimile umile, bucură-te prea curată, mai imaculată decât cerurile, bucură-te ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și serafimii, bucură-te cea plină de veselie, căreia arhanghelul ți-a spus, bucură-te! Bucură-te cea mângâiată care a atins cu mâna pe Hristos cel înviat, bucură-te împărăteasa toate, care vindești neputințele noastre cu harul tău, străduindu-ne cu mintea să aducem o cântare Mântuitorului, noi și eu nevrenicul, stăpână și Doamnă, rămânem robii tăi, căci cine poate fi vrenic să aducă imnul lui Dumnezeu, al cărui nume este ca mirul curat, de aceea cântăm aleluia. Ca o mare lumină, răsăritul cel de sus, Fiul tău și Dumnezeu a strălucit peste noi, cei ce locuim într-un întuneric. Ci vină și la noi, Fecioară, tu ești luminarea într-un feșnic, un copil purtător de lumină al bisericii, care ne îndemn să-ți aducem cântări ca acestea. Bucură-te, zore al soarelui cunoașterii, bucură-te, lăcaș al firii dumnezeiești, bucură-te, lumina din care se țese haina sfinților, bucură-te, torță care înlătură întunericul demonilor, bucură-te, luminarea minților nepricepute, bucură-te, lumină pentru inimile păcătoase, bucură-te, mâna cea dreaptă care ne scoți pe noi din marea deșertăciunilor, bucură-te, rază de lumină care călăuzești spre împărăție sufletele celor mântuiți, bucură-te, fulger care îi faci să tresară pe cei nepocăiți, bucură-te, luminătoarea cunoștințelor nepocăite, bucură-te, împlinzirea judecății lui Dumnezeu, bucură-te, împărăteasa toate care vindești neputințele noastre cu harul tău. Vrând să ne dea harul său, Dătătorul Vechiului Testament, ne-a dăruit testamentul cel nou și primind astfel harul, nu prin lucrarea legii, ci prin credința cea adevărată și aflând astfel mântuire, cântăm lui aleluia. Înălțăm imnul nașterii sfinte, așa cum Israel preamărea cu chimvale tabernacolul legii vechi, care era doar umbra ta, Maică și Fecioară, adevăratul tabernacol pe care noi acum te slăvim cu bărbăție ca să auzi de la noi supuneri ca acestea. Bucură-te cânta de înălțim, bucură-te psalm răsunând jos, bucură-te vrenică roaba unia Dumnezeu, bucură-te cea plăcută Sfintei Treimi pentru smerenia ta, bucură-te cea care porți în tine pe cel care a făcut viacurile,
Bucură-te, tron al celui care ține universul în mâinile sale. Bucură-te, taină neînțeleasă a vârstelor și a timpurilor. Bucură-te, nădejde tare a popoarelor și a neamurilor. Bucură-te, adevărată bucuria preoților cu cernici. Bucură-te, repede auzitoare a rugăciunilor din biserici și din chilii. Bucură-te, vasă al mirei, ales de Dumnezeu. Bucură-te, împărăteasa toate, care vindești neputințele noastre cu harul tău. O Maică împărăteasa toate, care ai purtat pe cuvântul cel mai sfânt decât toți sfinții, primește această cântare a noastră, vindecă-ne de bolile de moarte și scoate-ne din judecata ceva să vie, pe noi cei ce-ți cântăm, aleluia, aleluia, aleluia. O Maică împărăteasa toate, care ai purtat pe cuvântul cel mai sfânt decât toți sfinții, primește această cântare a noastră, vindecă-ne de bolile de moarte și scoate-ne din judecata ceva să vie, pe noi cei ce-ți cântăm, aleluia, aleluia, aleluia. O Maică împărăteasa toate, care ai purtat pe cuvântul cel mai sfânt decât toți sfinții, primește această cântare a noastră, vindecă-ne de bolile de moarte și scoate-ne din judecata ceva să vie, pe noi cei ce-ți cântăm, aleluia, aleluia, aleluia. Arhanghelul a venit din cer ca să spună împărăteseia ea toate, bucură-te! Văzându-te pe tine, Doamne, luând trup omenesc, cu dumnezească vestirea striga către ea lucruri ca acestea. Bucură-te, începătoarea mântuirii noastre, bucură-te, împlinirea iertărilor noastre de către Creator. Bucură-te că prin tine Dumnezeu a devenit trup, bucură-te că în tine cel nevăzut se arată, bucură-te ceea ce ai primit mila păcii. Bucură-te că în tine s-a țesut haina de carne a cuvântului, bucură-te slavă ridicată dincolo de înțelegerea minții, bucură-te mamă cerească prin care inimile sunt chemate la viață, bucură-te stea strălucită de har, bucură-te izvor care izvorăște apa cea vie, bucură-te Maica lui Dumnezeu binecuvântată între femei, bucură-te Fecioară neîntinată care ai născut pe Mântuitorul lumii, bucură-te împărăteasa toate care vindești neputințele noastre cu harul tău. Noi credincioși și robii tăi, stând cu mustrare de inimă înaintea icoanei tale, celei noi arătate, te cântăm cu laude, o împărăteasa toate. Trimite-te sus vindecarea ta peste robii tăi care acum aleargă la tine, ca să putem să-ți cântăm cu bucurie. Bucură-te, o împărăteasa toate, care vindești neputințele noastre cu harul tău. Stăpână și Doamnă, prindătătoare de bucurie și prea cinstită icoana ta, împărăteasa toate, mântuiește pe cei care cu fierbințeală cer mila ta, slobozește-i din toate durerile pe cei ce aleargă la tine, din toate necazurile, scapă turma ta care cere de la tine mijlocirea ta. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.